Când vine clientul, așa le place să dăm drum așa fain la miere. Familia Lontiș culege anual 6 tone de miere de la cele peste 100 de familii de albine pe care le îngrijește. Borcanele cu produse se vând ca pâinea caldă, chiar dacă pentru un kilogram de miere clienții scot din buzunar între 15 și 20 de lei. Agricultura este o afacere, după muncă și răsplată. Producția a fost destul de bună anul trecut. Și Cristian Ciobănaș scoate bani frumoși de pe urma albinelor. Muncește însă mult până să ajungă să se bucure de profit. Familiile de albine începem să le pregătim pentru anul în curs din 15 august al anului care a trecut. Atunci începe pregătirea de toamnă. Dacă le asigurăm toate condițiile ca ele să se dezvolte corespunzător, vom intra în iarnă cu familii de albine foarte puternice. Numărul crescătorilor se mărește de la an la an în Timiș, mai ales că Uniunea Europeană le întinde o mână de ajutor. În ultima perioadă, cu accesarea fondurilor europene și pe programul național apicol, apicultura a devenit o afacere, foarte mulți tineri se ocupă de apicultură. La ora actuală, cei peste 750 de apicultori înregistrați în Timiș cresc peste 30.000 de familii de albine.